astăzi. Și astăzi avem de Crăciun sarmale. Sarmale și Salată de beof. sarmale Da, și salată de beof și suc. Și suc Și suc. de ce mergi sus? de struguri roșii și, da, fructi fresh de grapefruit roșu. Da. Pahare mie. Este sus. Da. Bine v-am regăsit din nou. Acesta este cel de-al 4-lea Crăciun pe care noi îl petrecem în UK Da. și este o bucurie, dar este și sentimentul acela de a petrece sărbătorile În țară. în România, cu cei dragi. Bineînțeles că puțin sărbătorile Sunt diferite. sunt diferite față de Anglia și bineînțeles că simt spiritul sărbătorilor în România și eu rămân, la părerea mea, cel mai bine pot simți Crăciunul în România. Nu știu de ce, dar acolo este wow. Acolo este wow din punctul ăsta de vedere, simți că este Crăciun, simți cu adevărat, dar nu, asta este. Da. Chiar dacă vremurile s-au mai schimbat și nici la noi în țară nu mai e spiritul ăla, dar totuși comparabil cu Anglia sau probabil cu orice altă țară, Da, noi avem sărbătorile noastre. exact. Astăzi vrem să vă prezentăm o masă. Nu este o masă wow, ne-am pregătit și noi puțin de Crăciun, suntem foarte mult lucrăm și astăzi am avut liber și am alergat să găsim cât mai natural, cât mai din România, să zic așa, pe la magazinele românești, au fost full și magazinele românești și astăzi vrem să vă prezentăm ceea ce soția a făcut astăzi. A pregătit sărmăluțe Da, un foi de varză murată. cu slăninuță, bineînțeles, să zice așa de pe tort. pentru că Nu? noi am renunțat la afumătură și am pus doar puțină slănină pentru gustul ăla de afumat. Și o salată de beof, simplă, cum ne place nouă. Poate unora nu le place, le fac diferit, dar pentru noi asta e salata de beof. Asta e gustul copilăriei, cel Da. puțin în cazul meu. Noi am modificat puțin sarmalele și salata de beof, ținem să recunoaștem lucrul acesta. Da, le facem mai light. Le facem mult mai light, adică ținând cont ce se întâmplă, că trebuie să spunem și lucrul acesta, ținând cont ce se întâmplă actualmente în România, cu foarte multe medicamente și așa mai departe, am făcut cu o virgulă carne 5% grăsime, adică foarte puțin, aproape deloc. Da? Și salata de beof la fel, foarte puțină maioneză și maioneză vegană și cu siguranță o să vedeți, am folosit foarte mult piept de pui, a folosit soția și Da. morcov și ce mai pus? Castraveți murați, Și piept românești, de pui. bineînțeles, nici Da. nu se pune problemă Piept de așa de ceva. Piept de Da. pui, cât mai mult și cât mai light, pentru că nu e sănătos să mănânci cu multă maioneză, deci asta din start cade. Deci noi le-am modificat puțin. Dar Da, slăninuța, maioneza uitați. oricum e făcută de casă. Da. Am făcut-o. Eu nu-mi place să folosesc... Pâinea ai făcut-o tot, nu? Sau ce? Pâinea am făcut-o cei de la Marks Spencer. A fost mai rapid. Deci pâinea a făcut-o domnul de la Marks Spencer, nu a făcut-o soția. Da. Asta este Data pâine de asta viitoare. baghetă, cum este în Spania sau Portugalia. Și asta este pâinea noastră de French. suflet, dar copiii mănâncă și albă, pentru că ei așa preferă și albă, dar noi Noi mâncăm de mâncăm asta pâine neagră. integrală, noi pentru că e suntem bună. mai în vârstă și zicem că na, să ne mai ferim și ele de una alta. Da. Deci cam asta. Haideți să probăm puțin, să vedem cam cum ar arăta și la gust. Sper că nu s-au răcit. Varză. Și gustă și puțină slănină, că e ok astăzi. Mi-ai pus și slăninuță? Puțină. Mi-a pus și slăninuță puțină. Este la regim. Da, deci asta, slăninuța, țin să menționez că este din România. Din România, da. Este ca la bunica adus-o. acasă. Da. Și tu?
Spui străninuță sau nu mă mie pe Pun și eu, străninuță? îmi pun mai multă ca tine. Ca să vă îngraș sau O să ce? trișez. Mărarul ăsta arată bine, E mai mult de decor. dar să știți că și salata de beivă arată bine și chiar arată așa fără multă maioneză, chiar... O să chiar pun puțin se în gustă. farfurie. O să-mi pun aici lângă sarmale, eu. Mare. Da, O să spun așa și ție farfurie? Da. arată chiar bine. Să știi că îmi place maioneza, asta maioneza și eu, scuze. Salata? Salata de biof pentru că este foarte light, adică nu se simte multă maioneză. Consider că multă maioneză puneau odată bătrânii noștri, că nu știau săracii cum e cu alimentația, cum asta, oamenii munceau mai mult, dar acum nu o să mai pun atâta, pentru că Da, și nici nu-i seacă, că zici că mă să pun ca să fie, dar chiar nu e și mie nu mi se pare. nu? La fel și sarmalele, chiar dacă le fac cu carne, Da. doar 5%, totuși ele nu iasă tare. Pui apă în aluat și iasă ok. Se găsesc un loc la cameră. Dar arată chiar bine. Fetița cea mică a plecat sus să mănânce sarmale. Le așteaptă de foarte mult timp. De câteva ore bune, da? Da. O mai mâncat una între Ia să vă arăt puțin carnea de care s-a pregătit. Uitați ce light e. O să știi că arată bine și cred că grăsimea de pe slăninuță i-a dat așa puțină... Chiar are gust de Gust? afumătură. Deci, uitați, nu e nici mult orez și nici nu e carne așa grasă, pentru că nu e sănătoasă. Deci din start cade. Avem și smântână. Da. Deci avem și smântâniță. O smântână foarte, asta e foarte Asta e grasă. de unde a luat-o, de la români? De la Lituania, de acolo. A, de la lituanieni sau ce polonezi? Lituania, am înțeles. Deci uitați ce frumos arată. Băi, gust de Asta sarmale. avem, deși în magazin, astăzi când m-am dus să iau smântâna, cânta muzică românească. Acolo la ei. Da. Înseamnă că e... Era cineva probabil român acolo. Dar smântâna asta are 40% grăsime. Deci asta, 40. da, asta într-adevăr. Da. Mă, să știi că sarmale, deci nu că le-ai făcut tu. Deci care arată, sunt foarte gustoase și fii atent, eu cred că toată treaba asta, știi cine a făcut-o? Uite, asta a făcut-o. Deci cred că Slănina a făcut-o. Este slănină de asta de belly pork. De asta jumate carne, jumate slăninuță. Ia să vedem. Ce gust are bacon. Și salata de foarte bună. Ce bună. N-am avut în plan să facem salata asta, dar una dintre fetițele noastre o preferă și o așteaptă de foarte mult timp. Bă, dar chiar M-a bună. ajutat să o fac. E bună. Dar să știi că slăninuța aceea a făcut totul. Am văzut că s-a impregnat foarte bine sărmăluțe. Și acolo acasă mea. Sunt bune. Deci e exact necesarul de grăsime, adică minimum, ca să alunece, să zic așa. Cum zice ăla, Da. nu? Salata este de asta murată, Da. varza, tot de la români, bineînțeles. Băi, poți să zici că aici ești aproape ca în România, să zic așa. Și eu ce mois. Adică multă lume zice nu, că trebuie să pui ceva. Ca să iei, dar nu, e foarte moi. Chiar mă și bine. Și salata e foarte light, e foarte bună. Deci uitați ce light e salata. Adică se poate și bun și sănătos. Da, deci nu trebuie să pui neapărat borcane de maioneză, că nu mai e vremea aceea să pui borcane de maioneză, mai ales dacă ai lucru mai ușor, o muncă mai ușor, deci nu mai lucrezi la câmp sau nu. Da. N-ai de ce să mănânci gras, că să pune pe tine și aia se transformă în tot felul de boli. Da, sau Bun. vezi la multă lume, în momentul în care sarmalele se răcesc, iei capacul. Ah, Și da, e adevărat. La noi așa ceva nu este. Nici un pic de grăsime de ales. Dar apropo de ce ai spus tu, acum nu vreau să fiu rătăcios, am întâlnit români de-a noștri care au spus că nu poate să mănânce dacă nu vede
un soare pe sarmale, pe ciorbe, să vadă acolo un soare că plutește pe ea. Deci, efectiv, lucrurile astea mi se pare foarte înapoiate și mi se pare că oamenii aceștia n-au progresat. Deși Exact. suntem în secolul 20. Nu știu, nu poți să mănânci așa, nene, că te îmbolnăvești. Foarte light. Ai mâncat? Pătăt. Mai O să vrei? mănânc și un pic de pâine. Adu farfuria. Să-ți mai pun. Adu farfuria. Ok? Fetița a terminat. A terminat. Ia să vedem pe fetița. Fetița a făcut mănuța. Cum Adu zici? farfuria și mami îți mai pune, da? Adu farfuria și mami îți mai pune. Mergi. O să mai pui unul. Da, și Da, un deci, pahar de suc. Deci, apropo de asta, așa, parcă te ia dor, așa, e bine, ai tot ce trebuie și în străinătate, aici în Anglia și... Dar Mai ales te ia în dorul de sărbători. România, nu poți să zici că... Nu-i Mai tot ales una, în să nu zică nimeni că nu le place în România, deci eu cred că nu e adevărat ce spun. Nu recunosc, nu spun adevărul. Dacă ar fi posibilitatea asta în România, să trăiești măcar 3 sferturi cât trăiești aici în Anglia, toată lumea ar pleca. Pentru că e țara ta, e limba ta, sunt oamenii tăi până la urmă. Hai să fim serioși. Mami, nu mai vreau. Noi, vă spunem ceva acum, Nu mai vreau. noi efectiv am renunțat la Statele Unite doar pentru ca să fim cu ai noștri, adică să putem avea acces, să putem veni de sărbători sau să venim măcar de câteva ori pe an să venim să vedem și am renunțat la chestia asta. Aveți? Deci am renunțat la Statele Unite pentru a fi mai aproape și a avea acces, pentru că dacă erai acolo, Da. durează cel puțin 5 ani de zile să-ți facă acte și am avut propunere să ne facă acte. Și în 5 ani de zile, în cei 5-6 ani, că nu se știa exact, nu aveai voie să vii în România, indiferent dacă îți murea cineva din familie sau era bolnav, deci efectiv nu puteai să vii și atunci am zis nu. România e acolo blocat pe Deci, 5-6 da, ani. bine, rămâne blocat și rămâne cu acte, cu green card. Și am zis nu. Așa ceva nu. Pentru că mi se pare, în primul rând, inuman și mi se pare, mă, cum să renunți la oamenii tăi, vorbea, că efectiv renunți. 5 ani de zile, moare sau ce se întâmplă în timpul ăsta, Îmbolnăvești. nu mai ai voie să părăsești America. Și atunci am renunțat. Și oricum putem să mergem în America, adică acum e ok. Nu? Da. Probabil pe viitor. Văd că tu ai rezolvat situația. Am rezolvat-o. Văd că tu ai rezolvat situația cu O să mai împun dintre o să- Rusia și Ucraina. Am rezolvat. Mă, e bună. De serios, acum nu că le-ai făcut tu, deci chiar sunt bune, pentru că sunt exact ce trebuie, de nu sunt nici grase și sunt făcute așa cum trebuie, domnule, nu cu multă maioneză. Deci, ia uitați-vă. Nu că vreau să laud eu pe soția, dar uitați. Deci e cât să o legi așa, astea, morcovii și murăturile astea, deci cam atâta maioneză e. Vegană, bineînțeles, nu vă gândiți la altceva. Sarmalele e exact minimul de grosime care îi dă așa savoarea aia. Exact. Îi dă savoarea de sarmale, așa, foarte fain. Deci e exact ce trebuie. Da. Deci nu cu maioneze de astea de... Doamne ferește, te și îmbolnăvești. E bine că înainte, când eram copii, mâncam, eram la bunici, ne făcea, țin bine că bunica punea cum e salata asta de biof, deci punea așa cum, aici să fie distanță de 1 centimetru. Da, Deci punea bunica de punea de vreo 2 cm, punea maioneză, că să fie. Nu cumva să ne povestească cumva prin sac că n-am avut să punem maioneză. Bine, asta era o glumă. Dar vreau să zic, puneau multă maioneză, pentru că așa era atunci mentalitatea, știți? Da. Și Dar- și acum în multe locuri. Da, eu zic că e mult mai ok așa, să mănânci mai light, pentru că e și vremurile, și mâncarea e diferită și cu multe chimicale și multe medicamente.
Deci cam asta e o masă de Crăciun în UK. Nu? Pentru seara de Crăciun, Pentru seara de Crăciun. mâine probabil să mai facem ceva. Ce vrei să mai faci? Bineînțeles că avem și prăjituri. Wow! Asta nu e tot. Mm. Dar Deci uitați, sarmalele s-au folosit la mase. Pâine, doar copii mănâncă ce e alb, pâine albă. dar oricum nu mâncăm multă pâine. Mhm. Cam. Ok. Așa.